Față de un nou episod din Axel va... Da, doamne. În Jurassic World Village facem așa un episod înainte de update. O să lansez în seara asta un update la 9, deși ultimul update când s-a lansat, cea că se lansează la 10 și s-a lansat la 7. O să avem 5 dinozauri noi și o să vă arăt. Uitați aici, frăților. Oviraptor. Avem aici Oviraptorul, abilitate nouă. Dakotaraptor. Bestial. Cum arată. Are și Doge. Mă întreb dacă o să fie la fel ca lui Raptor. Al doilea Raptor next level, ești nebun. Oviloposaurus. Super. Ankylodycurus. Și Dacotanops. Și Purolită a primit ceva abilități noi. Și încă un lucru mai e zis. Da, a apărut ieri această capsulă, acest incubator. E și astăzi. Incubator de tabăra cretacică, pentru că Jurassic World, tabăra cretacică, de pe Netflix, o să vină sezonul 2 și această capsulă, acest incubator a fost gen, să zic că vine sezonul 2. Am trimis și trailer, adică pe bune. Ia uitați-vă la poza asta. Asta nu are legătură cu Jurassic, dar uitați-vă și voi. Bă, ar vrea să fie acest film? Întreb și eu, că eu aș vrea. În loc de ei mă uit la Ir. Ești nebun? Da, ne întoarcem la joc. Da, astăzi avem boss. Mammutotherium. Stygidarix. Hados Lux. Și mai avem unul care... Nu mai știu care era. Era Mamutul. Da, Uri Mamut. E ceva un skin acolo, mai în depărtare, dar... Uitați-vă, uite. Skin-ul ăsta am văzut. Mica am reușit să apăs pe el. Dădea unul care... Unul din astea. Dacă era în împrejurimea și îmi dea de la largi, dădeam cu skin-ul ăsta de pământ. Am bătut odată aici, la această capsulă de tabla cretacică, cum v-am zis. Ne batem aici. Așa. Da, și stați un pic să vă arăt ce am mai făcut eu între timp. Între timp am mai dat de Hados Lux, de Parasaurus Lux pe hartă. Și duminică e event cu el, ceea ce e foarte bine, o să-l iau. Ăsta, la bana când o să dau de el. Omul capă mai un pic și l-om. Am făcut 100 puncte pe Tyrannosaurus, ceea ce mă bucură. Și 90 puncte pe Early Dominus. E superb pentru mine, cel puțin. Da, stați un pic. Nu da puncte pe Alozaur. Dați că vedeți voi. Intrăm un pic. Numai astea. Să mai intrăm la Leneș și mai dăm puncte, să facă 500, să mai dăm o dată la omul capro ADN. Nu prea cred că facem 90 din prima. De-abia când mi-a dat la Sinosaurus am dat 100. Mi-a dat 100 când deja l-aveam. Îmi dați seama ce repede l-am dat. Nu mai știu câta legendară e. Băi, și când termin și eu legendarele astea, jocul... Ce zice jocul? Să mai dăm legendare, să nu le termine pe toate. Aoleu. Stați că am văzut ceva aici. Doi prieteni activi. Hai, tipul ăsta cu unice. Amânăm ce ziceam. Nu mai luptăm la capsulă, ne batem la boss. O să ne luăm la Mammutotherium, o să ne batem la el.
Avem pe tipii ăștia de activi. O să fie destul de bine. Sper că mă auziți. Uite, dăm așa. Hai să invităm pe tipii ăștia doi. Nu prea cred că... Nu prea știu cu ce să merg. Cred că o să... Frankie. Frankie? Nu am mai fost de mult activ. O să merg cu... Nu o să merg cu ăsta. O să merg cu Aloraptor. Pentru că... Chestia asta poate să rupă Galamimusul. Sau Galimimusul dintr-o lovitură. Dacă ne distrage. Dacă nu e necesită două lovituri. Dar... Da. Parcă am bătut boss-ul ăsta pe episod, deși scrisesem, deși boss, că... Da. Nu mă gândisem să scrie corect boss, da. Da. Mai invităm și pe cei activi, că de ce nu? Uite, mai e Ane, super. Mai am și eu pe cine mai a fost activ. Gaming Girl, Gaming Dilo, Heldeni, Indominus Rex, Indoraptor Gen 2, Infinite, Intelligent Raptor, pe ăștia invităm. Te invită și 19 notifică, doamne. Hai băieți, veniți, haide. Hai bă că e loc. E loc pentru voi trei. Ești nebun. Mersesem eu la boss cu un prieten. Cu Infinite și în Raptor Gen 2. Mersesem cu ei. Și da. Mai invităm pe ei doi și pe... Unde e mă că l-am pierdut? Așa. Dacă invităm pe cineva activ, care nu e activ, mai poza să nu vină nimeni. Frate, a venit Intelligent Raptor, dar de venit nu cred că mai vine nimeni. Care a venit tipul ăsta? Vă veniți odată că să vă bată vă Dumnezeu pe bune. Ce fac mă ăștia? Pe mine mă invită când am de-astea online și ei nu mai vin după aia. Păi, dar ăștia când mă invit pe mine, ei n-au ore, pe bune. Dar sperăm că se termină asta rapid. Nu mai suport niciun, că mai intrăm la ore în ultima săptămână de semestru. Asta mi-e frică să ne doar eu cu ăsta, că... Nu că cred că o să ne luăm bătaie. Normal că o să ne luăm bătaie. Da. De ce să văd dacă mai vine nimeni? Am o idee. O să ies eu? Yes. Intru și cred că Inteligent o să fie el liderul. Și eu o să invite el, prieteni. Sper că nu o să iasă. Uite mă că invită. Yeah. Mă că a știut cum merge. Și de obicei la asta veneau prieteni. Are 3 prieteni activi el. Stai mă, nu că invitația era de mine. A ieșit. Yes. Nu mai că ne batem la PvP. Are rost nici să ne batem la capsul, nici la boss. Ne batem la PvP, că nu mai pot. Deci n-a venit nimeni să vină la boss. Ce cu voi, băieți? Dacă era Infinite și Indoraptor Gen 2, veneau. Ia, perfect, eu cu Intelligent Raptor, Indoraptor Gen 2 și Infinite, era perfect, îl băteam pe la măr de tot. Măr de tot. Și am zis, am făcut aia, dau cum fac cu ei. Sau... Cum era de la unde am reținut eu la Andy Rage.
Hai să vedem. Ce are băiatul ăsta? Ce icoință superbă are. Hai să vedem dacă merge, dacă e Aloraptor, din prima merge cu Aloraptor. Exact ce ziceam. Du-te, Aloraptor, te aleg pe tine. Indominus Rex. Level 20. Înseamnă toată dată să dau eu Aloraptor și oponent a dat tot Aloraptor. Aici la PvP. Păi, mi s-a întâmplat și mie o singură dată la PvP să fie egalitate. Nu știu cum, dar s-a întâmplat. Și că douci. Da, mai zis tu douci. Ai de capul meu. A venit slăbiciunea lui. Păi deci, Indominus e slab împotriva la asta, pentru că el are Rampage și poate să ne Doju. Indoraptor. Level 21. Ești nebun. Ia, își dă Doge. Eram sigur să își dă Doge. Fraiere! Mamă! Nu pot să cred. E imun la sângerare, vesele. Nu e. Îi dăm așa frumos. Hop. Ce ai făcut, bobiță? Ce ai făcut, bobiță? Fraiere, fraiere, fraiere. Mamă, nu pot să cred. Puteam să dau pe aia mai ușoară, dar nu. Ia, ce are acum? E de tot genul, ia, nu? Ia să vedem. Monogenetodon. De Rampage, are și el, am și eu. Frumos. Dau și un Indoraptorul. Da, să ai supremitatea în fața lui. Și dăm aici un emoji cu miau. Uite mă, Ferios, m-a originat ca tine, nu dau Doge. Adică că nu știa că ăsta de Rampage și de-aia a dat Doge. E rip. Dacă nu schimbă. Miau. Schimbă? Mac schimbă. What the fuck? Dacoceratosaurus. Nu te... Wait, play. N-am mai apucat. Bă, San. Îi dau cerul, băiatul ăsta, ești nebun? Ce avea? Uite ce mai are în dacă avea pe ăștia doi. Stai un pic că... Stai un pic că sunt chiar curios ce mai avea tipul ăsta în deck. Lui profil. Nu mai zi nimica. Sper să-mi accepte. Ne batem o dată. Sperăm că câștig de data asta, că vreau să și câștig în episodul ăsta. De 13 minute filmăm. Și n-am făcut absolut aproape nimica. Doar am pălăvegit. Hai să vedem ce de ăsta aici. O să interveni ceva și uitați ce are tipul ăsta. Mi-a zis că mi-a zis good luck și nice. Mi-a zis eu thanks. Deși mi-a zis good luck înainte să dau nimica. Mi-a zis nice good, bă, ce l-am scos pe băiatul ăsta. Dă-i așa, dă-i așa. Te că e mă asta e la distragere. Mi explică și mie cineva. Hai de capul meu. Ups. Bum. Indoraptor. Ea are intenția să schimbe. Da. Are intenția să schimbe. Păi fut. Animalele. Miau. 2024. HP, mamă. 2010. Fenomenal. Pe mă cred că ați venit update-ul, adică, bă, neapărat vreau să dă de Oviraptor. Nice. Thanks.
Vreau să vă dau de Oviraptor și de Dakotaraptor chiar neapărat o să-l iau. Adică arată super badass. Vero hardcore. Și ce asta cu pasărea? Level 17. Good luck. Da, e zi și așa de bun simț, nu care el cine știe ce. Thanks. Mor. Îi zic și așa că nu zic că n-are cine știe ce. Îi zic și așa că să se bucure și el. Nu știu cum a ajuns în arena asta cu ce are, dar na. Idem așa un pictol cu Brachiosaurus. S-a zis cu dojo tău, prietene. S-a zis cu dojo tău. 2060. Ia ceva lag. Sau am văzut eu prost. Hai să vedem. Indominus. Level 20. Mă, că acum înțeleg cum a ajuns aici. Înțeleg cum a ajuns aici. Dacă l-are pe Indominus de level 20. A făcut o greșeală foarte mare tipul ăsta. Păi, tu n-ai văzut ce am? Nu cred că s-a uitat. Adică și Brachiosaurul e slăbiciunul lui Indominus. Fii atent, nici fapt. Ia uite. Hop. Alții care e mai tare. Aparent să se cade mai tare decât mine. Hop. Facem așa. Iau. Să sperăm că nu mă bate, oricum am avantaj în fața lui, deci... Da. Păi da. Cum îți permiți? Uite, îi zicem așa, bine jucat. Că nu cred că mai are o șansă. Și eu bine jucat. Thanks. Iepa! Conspirație, ești nebun? Uitați cum îl cheamă. Conspirație! Fiți atenți că îl fac și pe ăsta, prieten. Nu. Eu fac pentru doar că a fost generos. I-a plăcut cum am jucat. Chiar dacă e conspirație, da. Vai de capul meu, cum îl cheamă. Am aici capsula să deschis. Hop, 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 hop. Bă, da. Nu mai am și eu noroc la PvP să mai dau și eu de caps, să joc așa bine încât să-mi dea o capsulă de 24 de ore, una epică, poate mică și mie, ceva puncte pe ceva folositor. Da. În fundal vă las pe ăsta, că de ce nu am făcut asta. Dacă v-a plăcut, să buton de like, să distribuiți mai departe, să vadă și prietenii voștri. Da, să distribuiți mai departe ca să vadă și prietenii voștri. Să vă amați în caz că sunt noi. Am fost la viitoare. Salutare!